Salut! Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi vă voi prezenta telefonul Huawei P20 Pro. Primul telefon ce vine echipat cu un sistem de cameră triplă creat în colaborare cu cei de la Leica. Pe partea din fața cutiei avem celebra bulină roșie a celor de la Leica și acum haideți să deschidem cutia telefonului împreună și imediat ce ridicăm capacul suntem întâmpinați de telefon în sine, telefon ce beneficiază de o construcție premium și de un design foarte plăcut. Dar mai multe detalii despre acesta imediat. Pentru moment îl punem deoparte și haideți să vedem ce alte accesorii ne-au mai inclus cei de la Huawei în cutia telefonului. Avem un plic, aici se află cheița pentru sertarul cartelelor SIM, precum și documentația telefonului, care este una destul de stufoasă, și o surpriză foarte plăcută este această husă de silicon care ne va proteja noul telefon. Mai departe avem un cod QR ce ne trimite către suportul tehnic al celor de la Huawei și aici se mai află și accesoriile obișnuite, cum ar fi un încărcător, un cablu de încărcare și de transfer date USB tip C, mai avem o pereche de căști, tot pe port USB tip C și, în ultimul rând, un adaptor de la jack de 3,5 mm la USB tip C. Partea din spate a lui Huawei P20 Pro este alcătuită integral din sticlă. Tot aici avem camerele foto Vario Sumilux, senzorii pentru focalizarea cu laser, precum și blitzul LED Dual Tone. Întoarcem telefonul, iar pe partea din fața acestuia avem un ecran generos de 6,1 inch cu un panel OLED cu o rezoluție Full HD+, adică de 2240 pe 1080 de pixeli, ce în partea superioară are un decupaj pentru earpiece, senzorii pentru luminositate și proximitate, precum și camera fotofrontală cu un senzor de 24 de megapixeli. Iar pe partea de jos, sub ecran, avem senzorul de amprentă, ce poate fi folosit și pentru navigarea prin meniuri. Că tot suntem la subiectul camere foto, haideți să revenim asupra părții din spate a telefonului, unde avem un sistem cu 3 camere foto realizate în colaborare cu Leica, ce ne oferă o experiență foto deosebită. Astfel, pe partea din spate, avem o cameră foto cu un senzor monocrom de 20 de megapixeli cu f1.6, o cameră foto cu un senzor RGB de 40 de megapixeli cu f1.8 și o cameră telefoto cu un senzor de 8 megapixeli cu f2.4. Rama telefonului este alcătuită din metal și pe partea lateral dreaptă avem butonul on-off împreună cu butoanele pentru volum. În partea superioară avem microfonul secundar, precum și un emițător infraroșu, iar pe partea lateral stângă avem sertarul pentru cartelele SIM. Pe baza telefonului se află cele două grile ce adăpostesc microfonul principal, precum și difuzorul, iar între acestea două avem portul USB tip C pentru încărcare, transfer date și conectarea căștilor. Ecranul telefonului poate fi deblocat foarte ușor cu o simplă atingere a senzorului pentru amprentă, telefonul rulând sistemul de operare Android 8.1 Oreo, sistem de operare ce vine la pachet cu interfața Emotion UI a celor de la Huawei. Această interfață poate fi personalizată foarte ușor din aplicația de teme și în zona superioară avem comenzile rapide împreună cu notificările, iar în partea inferioară se află butoanele virtuale pentru navigație. În cazul în care dorim, putem să eliminăm notch-ul din partea de sus, cum deja eu am făcut acest lucru. Trebuie să intrăm la display și aici avem opțiunea notch și putem alege să-l ascundem sau să-l păstrăm. Spre exemplu, noi o să-l păstrăm în acest moment și acum haideți să ascundem și butoanele virtuale pentru navigație din opțiunea System și aici avem System Navigation. Și putem să alegem ce opțiune ne dorim. Spre exemplu, putem să dezactivăm butoanele virtuale pentru navigație și să folosim senzorul pentru amprentă ca un buton de navigație. Acestea sunt comenzile destul de simplu de navigat și foarte intuitiv. Acum, haideți să trecem la testele sintetice. În testul sintetic AnTuTu, telefonul s-a descurcat excelent și a reușit să scoată scorul de 207.020 de puncte, un scor foarte bun pentru un flagship al anului 2018. De asemenea, în testul Geekbench 4, din nou am avut rezultate foarte bune, de 1903 puncte în testul single core și de 6821 de puncte în testul multicore.
La capitolul fotografie, telefonul se descurcă excelent, iar camerele foto Vario Sumilux, realizate în colaborare cu Leica, fac o treabă foarte bună în a capta imagini pline de detalii, având un profil de culoare specific Leica. În cazul în care ne dorim, putem să folosim și camera monocrom separat pentru a realiza fotografie alb-negru. Iar camera telefoto cu un zoom optic 3x ne oferă versatilitate în a alege stilul de fotografie pe care îl preferăm. Camerele foto realizate în colaborare cu Leica au reușit să obțină un scor de 109 puncte oferit de cei de la DxOMark, clasându-l astfel pe Huawei P20 Pro ca fiind telefonul cu cele mai bune camere foto la ora actuală. Telefonul rulează pe un chipset HiSilicon Kirin 970 ce vine la pachet cu un procesor octa-core ce urcă în frecvență până la 2,4 GHz. Ca actuator grafic avem un Mali G72, MP12 și 6 GB memorie RAM. Ca spațiu de stocare avem o memorie internă de 128 de GB și pentru autonomie excelentă, cei de la Huawei au inclus o baterie de 4000 de mAh ce beneficiază de încărcare rapidă. În concluzie, telefonul Huawei P20 Pro beneficiază de specificații mai mult decât decente, oferind performanțe de flagship, cu un finisaj premium și cu o experiență foto excelentă datorită colaborării cu cei de la Leica. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile, precum și prețul actualizat. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă, la revedere!